Azi o să ne jucăm Piggy. Mamă, mapă preferată, mă, frate. Așa asta, mă. Da, bine. Să-ți puțin, o secundă, o să pun pauză. Am revenit. Vreau să iau cheia moves. Păi, nu mi-a fost skin. Are teleport. Da, și azi o să luăm teleporterul, poate. Da. Da, n-am mai tras range. Și când le făceam eu. Adică range, pentru că, bă, frate. Ha, bă, frate, acum am zis. Mamă. Ad. Da. Ce cred că mă nebună? În sfârșit, tu găsești. Cu asta, că mă enervează. Da, imediat scapă, ce mă bucur. Bă, dar tipul ăsta știe să joace, mă. Împreună cu el. Suntem baftă. Doar că a dispărut Piggy. Bă, mi se pare mie să zboară, mă. Da, sunt curios. Fugi, băieții! Bă, știe să joace tipul, deci îmi place. Cred că el a făcut tot. S-a mortul de ticolos. Da, bă, chiar plătește. Cât de prost erai. Apoi trebuie pistolul, bă, frate, asta se duce de... Numai atirerea grea. Mă, ticălosă, mă. Da, deci... What the? Da, toată mai să jucăm peste bă, frate, lasă acolo. Lasă acolo, ia pistolul, lasă pistolul. Lasă acolo, ia pistolul. Pistolul.
Să-mi va po. Apoi o să trebuie să găsi gloanțe. Na, gata, scoate și el. Artileria grea, artileria grea. Stai unde? Cum să merge să nu împăște? Nu se merge și nu. Trebuie să împuște. Nu vreau, mă, frate, eu vreau să-l împuște pe Tom. Da, m-au trecut deja 7 minute, bă, și o filmez. Hai, și a intrat Clav. Ce bucurie! Da, pentru ei. Să papu. Să în jură, cred. Să duce repede. Codul, bă! Codul. Uite, du-te, bă, să folosești codul. Cred că se duce instant. Măcar mai sunt 5 secunde, bă. Asta folosește codul. Hai! Fuck! Bravo, bă, ai ajuns să rai cu mine, bă! Ok, sunt doar eu, îmi place că eram doar eu. Că sunt eu, votez mapa 11. Da, și sper că o să vă placă. Pentru că am murit și am așteptat atâta în timp, o să fac o favoare pe altă. Dacă nu este traitor. Oricum, după meciul ăsta, sigur, e și nu că e traitor. Așa că, na, o să-l dau un schemă. Vreau 11 că îmi place, nu mai pot. 11. Da, mai sunt 9, da. Nu cred, tot trăitor aș vota, dar nu, mai mult pot, pentru că știu să scap extrem de mult, dar trăitorii că mă să joc, dacă sunt eu, o să fiu puțin pașnic. Da, vorbesc, Piggy să nu prindă. Hai să vedem cine. Eu sunt. Yes, eu sunt. Eu air traitor, trădător, eu net. Da, nu știu engleză, scuze. O să jucăm povești, unele le-a jucat Max. Toate le-a jucat Max. Ce să mai? Da, aș fi vrut să beau ceva. Nu. Mă țin de filmat. Ce, bă, credeți că sunt eu? Pula, bă, frate. Cât e handicapul ăsta? Imediat pot să pun. Ca să mă știe și puțin. Să mă apă.
Și n-am mai făcut și eu 5 lei. 15 lei. Da. E 13 minute. La o oră, nu știu. Cred că la 30 de minute o să încheiem episodul. Așa mi-a fost puțină sete. Ok. Și hai să vedem ce se va mai întâmpla. Infection după aia. Pentru că vreau să le fac o farsă. Dacă nu sunt eu, sper că nu sunt eu. Da, v-aș arăta și skin-ul dacă sunt eu. Dar vreau să mă blochez undeva dacă nu sunt eu și... Vreau să fac mișto de ei, că haha, nu puteți să ajunge aici. Toți, 6. Infection. Yay! Infection! Dar, așa. Ei nu sunt eu, puteți să faceți și voi bagul ăsta. Ori săriți în continuare, ori vă duceți într-o parte și săriți cum o să vedeți la mine. Că nu o să vreau să încerc să scap, că nimeni nu poate pe Infection. Doar când eram la version nu i-am lăsat pe pace, dacă nu e... În rip eram. Că mai era. Că lui îi place Tiger și a luat skin-ul. Și mie îmi place clovnul și l-am luat fix. Și ați văzut trepurile mele de wow. Ok. Am vrut să sar acolo, că am putut odată. Ok, nu știu ce mi s-a întâmplat asta și de ce. Da, dar eu n-aș mai vrea să mai am. N-aș vrea să fie Nopighi momentos aici la mine. Ia pot? Nu cred. Am sărit la timp. Da, păi oricum o să vină Piggy aici și o să mă prindă, poate nu. Moment. Nu mă prins. Ce fake. M-a prins, bă, frate. M-a prins ticălos și asta e. Apoi trebuie. Uite, trec, bă, frate, și știu unde m-am dus. Habar, da. Aș vrea să mă cu spatele și eu ca să... Na? Fix comanda aici. Da. Că bine jucăm casa, deci... Am zis că votez 6, da? Că n-am înțeles motiza ceva. Da, bine. Traitor poate să eu. Bă, nu mai am. Da, aș fi vreo player. Sau? Pot alege player și player. Da, o să mai facem episoade cu Minecraft și o să mă 13 minute mai. Păcat. Sper că vă plac episoadele și am uitat să zic să vă abonați, de like și de toate. Da. Ok, cred că povesteam timp și să niște sucălețe. Așa. Sunt primul care...
Am găsit cheia verde. Nu, ai grijă că pii apele. Mama, pardon. Pardon. Scuze, dar nu m-a putut acțiune. M-a prins, bă. Da. Cred că nu vom filma. Cred că cam atât a fost cu acest episod. Pa, pa!